Ne unim cu toți și zicem, binecuvântat să fie Dumnezeu. Frații cântau, nu e nimenea ca El. Biblia zice, la înfățișare a fost găsit ca un om. S-a zmerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea și Dumnezeu Tatăl l-a înălțat nespus de mult și i-a dat numele care este mai presus de orice nume. Pentru ca numele lui Iisus Hristos să se aplece orice genunchi a celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. Și orice limbă la șiria să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. Lăudați să fie numele Lui. Vă invit cu toți în numele Domnului Iisus să ne ridicăm în picioare, dând cinste cuvântului lui Dumnezeu, care este viu și lucrător. Și mă rog din toată inima mea în această seară, un singur cuvânt din partea lui Dumnezeu să fie și pentru sufletul tău. Zi amin. Sultașul zicea, Doamne, zi numai un cuvânt și mi este de ajuns. Mă rog Dumnezeu în această seară să rostească un cuvânt de mântuire în dreptul celor pierduți, un cuvânt de vindecare în dreptul celor bolnavi, un cuvânt de ridicare în dreptul celor căzuți și un cuvânt de mângâiere în dreptul celui întristat. Pentru că Evanghelia aceasta aduce nădejde, aduce speranță și dă viață. Lăudați să fie Domnul! Vreau să deschid în această seară cuvântul lui Dumnezeu la Genesa, capitolul 22. Voi da citire un singur verset, e un cuvânt, un context biblic arșicunoscut. Sunt convins că ați auzit sute de predici de aici, dar mă rog în această seară, cum am spus, un singur cuvânt să fie pentru sufletul tău. Citesc din cuvântul lui Dumnezeu, din cartea Genesa, capitolul 22, versetul 2, în care Dumnezeu a vrut să-l pună la încercare pe Avram și spune, Dumnezeu i-a zis către Avram, ia pe fiul tău, pe singurul tău fiu pe care îl iubești, pe Isaac, du-te în țara Moria și adu-l ardere de tot acolo pe un munte pe care ți-l voi spune. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Vreau să ridic o întrebare. Când Dumnezeu îți cere un lucru pe care nu-l înțelegi, te mai încrezi în el? Aș vrea să repet și te rog să te gândești împreună cu mine. Dacă Dumnezeu ți-ar cere în această seară un lucru, dar tu nu înțelegi lucrul acela, n-are logică lucrul acela, n-are sens, te mai încrede în acest Dumnezeu? Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că Iisus a ridicat în sinagoga din Capernaum să vestească împărăția lui Dumnezeu. Și tema predicii sale era despre trupul și sângele său. Și zicea oamenilor din sinagoga din Capernaum, trupul meu este o adevărată hrană și sângele meu este o adevărată băutură. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață. Biblia zice în Evanghelia după Ioan, capitolul 6 cu 66, în clipa aceea oamenii n-au înțeles predica Domnului Iisus Hristos. N-au înțeles ce cere Iisus de la ei. Și Biblia spune că au început să-L părăsească. Și au început oamenii să spună, dar ce predică Iisus din Nazaret? Noi am fost învățați cu alte predici, cu putere, care străpunge inimi. Și acum vine cu o învățătură străină. Zice că trupul său și sângele său este o hrană. Și oamenii au început să părăsească sinagoga aceea. Te întreb în această seară, dacă Dumnezeu îți cere un lucru și tu nu-l înțelegi, mai rămâi? Din toată mulțimea aceea, Biblia ne spune că au rămas 12 oameni și se ridică unul cu numele de Petru, care se ridică să vorbească în numele celorlalți. Și spune așa Iisus către ei, voi nu vreți să plecați? Iar Petru răspunde și spune, Doamne, noi n-am înțeles predica ta. N-am înțeles ce vrei să ne înveți, n-am înțeles ce ai vrut să spui, n-am înțeles. Însă, Doamne, vreau să-ți spun, la Tine am găsit cuvintele vieții veșnice. La cine să ne ducem?
Te întreb, la cine vrei să te duci? În această seară, la Piatra Vie, Șiria, curge izvorul vieții veșnice. Și vrea să te adapă. Tu care ești însetat, tu care ești doborât, tu care ești întristat, tu care ești înfrânt, tu care ai eșec, tu care zici că nu mai poți și nu mai înțelegi de ce. În această seară nu știu cum îți va vorbi Dumnezeu, nu știu dacă vei înțelege mesajul meu sau mesajul fratelui păstor, însă mă rog în această seară Duhul Dumnezeu să te convingă că tu trebuie să rămâi cum au rămas apostolii, chiar că n-au înțeles ce vroia Iisus să le spună în sinagoga din Capernaum. Cineva să spună binecuvântat să fie Dumnezeu. Ne spune cuvântul Domnului că un tânăr a alergat la Domnul Iisus Hristos. A alergat, a îngenunchiat și a început să-i pună cea mai importantă întrebare care ar trebui să se confruntă fiecare persoană de aici. A început să spună către Iisus: bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? La care Iisus se uită la el și a început să spună: cunoști legea, cunoști poruncile, să nu prea curvești, să nu furi, să cinstești pe tatăl tău, pe mama ta, să fii un om bun. Și a început tânărul nostru să spună: Doamne, toate lucrurile acestea le-am păzit cu grijă din tinerețea mea. Vă întreb, dacă omul acesta mințea, nu-l dădea Iisus pe față? Însă cu adevărat păzea toate lucrurile acestea din tinerețea lui cu grijă. S-a dedicat să ascultă și a disciplinat viața să fie plăcut lui Dumnezeu. Dar Iisus a uitat țintă la el, l-a iubit și a început să-i spună un lucru pe care n-a înțeles. Îți mai lipsește un singur lucru. Du-te, devinde tot ce ai, dă la săraci, apoi ia-ți crucea, vino și urmează-mă. Biblia zice că e singura persoană care a plecat dinaintea Domnului Iisus Hristos întristat și mâhnit. Știți de ce? Pentru că n-a înțeles un lucru pe care a cerut Dumnezeu de la el. Și te întreb pe tine în această seară, suflete drag, dacă Dumnezeu îți cere un lucru pe care nu-l înțelegi, te mai încrezi în el? Sau începi exact ca oamenii aceia din sinagoga din Capernaum să te îndepărtezi de Iisus? Să cârtii, să murmuri, să vorbești împotriva? Sau ca tânărul acesta bogat care inima lui era legat și începi smâhnit în Duhul tău să părăsești locul acesta? Aduceți-vă aminte de profetul Ezechiel. Zice cuvântul lui Dumnezeu că vine mâna Domnului peste profetul Ezechiel și îl ia în Duhul și unde îl pune? În mijlocul unui văi pline de oase uscate, moarte. Și îl pune Dumnezeu acolo să slujească și a început să-l întrebe Dumnezeu la un moment dat: Ezechiel, vor putea oare oasele acestea să învieze? Să cere Dumnezeu un lucru de la tine pe care nu-l înțelegi, n-are logică. Ezechiel s-a ridicat și a început să spună: Doamne, nu știu dacă vor învia, nu știu dacă vor avea toate lucrurile ceea ce fac vreo importanță, nu știu, dar Tu știi toate lucrurile. Ezechiel a ales să slujească lui Dumnezeu în continuare, chiar că n-a înțeles. Și mă rog pentru toți lucrătorii și slujitorii Domnului, pentru toți ucenicii Domnului Iisus Hristos care sunt aici, să slujească Domnului chiar dacă nu înțelege. Chiar dacă te uiți în dreptul tău, te uiți în biserică, te uiți toată truda ta, toată dedicarea ta, toată osteniala ta și parcă te uiți, totul e degeaba. Nici o mișcare, nimeni nu vine cu apreciere, nimeni nu se mișcă, nu e trezire, nu e nimic. Și te uiți în jurul tău și te simți exact ca Ezechiel. În această seară poate Dumnezeu îți cere un lucru pe care nu-l înțelegi și vrea de la tine să te încrezi în El. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Eu zic: Doamne, mărește necredința. Mai zic o dată: Doamne, mărește necredința. Și acum, iubiți frați și surori, vă întreb: să vină Dumnezeu la Avram și să-i spună: Avrame, ia-l pe fiul tău, pe singurul tău fiu, pe Isaac, pe care îl iubești, și adu-mi-l acolo unde îți voi spune ție, acolo în țara Moria. Îți voi arăta eu locul. Adu-mi-l acolo ca ardere de tot.
Aduceți-vă aminte cu câteva capitole înainte. Dumnezeu descoperă lui Avram că vrea să nimicească Sodoma și Gomora. Și Avram, ne spune cuvântul Domnului, că a început să mijlocească pentru Sodoma și Gomora și a început să spună către Dumnezeu: Avram, Doamne, Tu ești un Dumnezeu drept. Oare vei nimici Tu împreună pe cel bun cu cel rău? Oare aceeași soartă să aibă cel bun împreună cu cel rău? Oare nu ești Tu un Dumnezeu drept? Dacă vor fi, Doamne, 50 de oameni buni în Sodoma, vei nimici Tu Sodoma? Și Dumnezeu îi spune nu. Și a început Avram să mijlocească în continuare. Dacă vor fi 45, 40, 30, 20 și ajunge la concluzie, dacă vor fi 10 oameni acolo în Sodoma și în Gomora, vei nimici Tu, Doamne, pe cel bun împreună cu cel rău? Și Dumnezeu spune nu, Avrame. Avram a mijlocit pentru nepotul său Lot, cum bine știm că era acolo. Însă ce m-a impresionat, când vine Dumnezeu la Avram și a început să spună: Avrame, îl vreau pe Isaac. Ne spune Biblia că Avram n-a mai mijlocit pentru Isaac. Să mijlocești pentru Sodoma și Gomora. Și când Dumnezeu îți cere copilul, pe prea iubitul inimii tale, pe cel care l-ai așteptat 100 de ani, să aștepți promisiunea, făgăduința Domnului, și apoi Dumnezeu să-ți ceară acea iubire care o vezi crescând înaintea ta și să spună Dumnezeu: cu mâna aceea pe care ai crescut pe copilul tău, cu mâna aceea pe care i-ai dat să mănâncă, cu mâna aceea pe care ai îngrijit de el, cu mâna aceea pe care l-ai mângâiat, vreau să iei un cuțit și vreau să-l străpungi și să mă-l aduci ca ardere de tot, ca jertfă. Avram n-a mijlocit pentru Isaac, dar mijlocește pentru nepotul său Lot și pentru toată Sodoma. Și m-am gândit: Doamne, ce fel de credință a avut omul acesta? Și apoi am înțeles că adevărată dragoste fără sacrificiu nu există. Și repet, nu există dragoste fără sacrificiu, dar nici credință fără fapte. Avram și-a demonstrat dragostea față de Dumnezeu pentru că a ascultat. Avram și-a demonstrat credința față de Dumnezeu chiar că n-a înțeles. A început să accepte planul lui Dumnezeu, crezând că Dumnezeu îl va da înapoi pe Isaac chiar din morți. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Mai zic o dată: binecuvântat să fie Dumnezeu. Dragi oameni al lui Dumnezeu, gândiți-vă. Dumnezeu îi spune: adu-mi-l ca ardere de tot. Nu numai să străpungi pe Isaac, nu numai să-l omor, vreau să-l ars. Gândiți-vă ce cere Dumnezeu de la Avram. Vreau să-l omor pe Isaac și apoi vreau să-i dai foc ca să primești jertfa aceasta. Ce inimă de tată ar trebui să ai? Oare n-ar putea Avram să spună lui Dumnezeu: Doamne, te-am ascultat, am fost loial, am părăsit rudenile mele, am părăsit pe tatăl meu, am părăsit pe prietenii mei, am părăsit tot ce am avut. M-am dus într-o țară pe care n-am văzut-o niciodată. Doamne, am ajuns aici, nu mi-ai dat stăpâniri țări, nu mi-ai dat împărății, nu mi-ai dat, Doamne Dumnezeule. Mă uit în jurul meu, sunt un om însterit. Mi-ai dat boi, oi, măgar, mi-ai dat, Doamne Dumnezeule, oameni care sunt sub disciplina mea. Însă, Doamne, cea mai mare binecuvântare care mi-ai dat-o este Isaac. Și acum pe el îl vrei. Când Dumnezeu îți cere un lucru pe care nu îl înțelegi, te mai încrezi în el? Doamne, nu numai să-l omor, dar și să-i dau foc. Și acum vreau să înțelegeți ce înseamnă ardere de tot. Arderea de tot înseamnă dacă un om aducea o jertfă, vroia să demonstreze lui Dumnezeu prin consacrare și dedicare că e loial lui Dumnezeu. Apoi prin închinare, ascultare, să fie plăcut lui Dumnezeu. Apoi jertfa ca simbol aducea simbolul că e ispășire. Ispășire înseamnă acoperirea păcatului sau îndepărtarea păcatului. Dar cel mai important element de la arderea de tot este: jertfa trebuia să fie fără cusur. Și apoi Dumnezeu să uite la Isaac. Și atunci când era gata Avram să-l străpungă pe Isaac, Dumnezeu îl oprește pe Avram și îi spune: oprește-te, Avrame! Pentru că nu pe Moria voi aduce jertfa aceasta de ispășire. Nu tu vei aduce pe fiul tău,
ci vor trece 2000 de ani și pe aceeași munte care astăzi se numește Moria, atunci se va numi Golgota. Și acolo îl voi da pe Iisus, pe mielul meu, care va ridica păcatul umanității. Și cine va crede în El, nu va rămâne de rușine. Cineva să spună binecuvântat să fie Dumnezeu. Lăudat să fie numele Domnului, binecuvântat să fie Domnul. Simt prezența Duhului Sfânt că a coborât. Simt că Domnul este aici. Cred că Dumnezeu în această seară, prin jertfa Fiului Său, te va chema la o viață nouă. Te va chema să trăiești cu folos. Te va chema să-ți dedici viața lui Dumnezeu. Chiar dacă te uiți în zilele noastre în Sodoma și Gomora, te uiți în zilele noastre la lumea aceasta care este pornită în fiecare zi după păcat, după plăcerea inimii și după pornirea inimii. Și pentru tine a murit Iisus. Și vrea în această seară să te elibereze, să te grațieze, să te curățească, să te formeze, să te cheme, să te pregătească pentru împărăția Lui. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Dragi oameni al lui Dumnezeu, Moria arată spre Golgota. Isaac este imaginea. Iisus este împlinirea. Isaac nu a murit. Isaac a fost cruțat. Pentru Isaac a murit un berbec. Cea mai mare diferență între Isaac și Iisus este că Isaac n-a murit. Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, n-a fost cruțat. Și cum bine știm toți versetul de aur din Biblie, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viața veșnică. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Toată întâmplarea de la Moria, Dumnezeu o sfârșește la Golgota. Și atâtea asemănări, bine știm că prototipul Domnului în Vechiul Testament reprezintă pe Iosif. Am o listă peste 23 de asemănări, sunt mult mai multe. Însă vreau să vă aduc câteva asemănări între Isaac și Domnul nostru Iisus Hristos. Este cea mai profetică întâmplare care reflectează totul spre Golgota. Ceea ce a vrut să facă Avram cu fiul său, a sfârșit Dumnezeu cu propriul său fiu, lăudat să fie Domnul. O asemănare, amândoi erau iubiți de tatăl lor. Dumnezeu îi spune lui Avram, ia-l pe singurul tău fiu, pe Isaac pe care îl iubești. Când s-a deschis cerul la Iordan, aduceți-vă aminte ce spune Dumnezeu Tatăl. Acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Amândoi erau iubiți de Tatăl. Amândoi, ne spune Biblia, că erau ascultători. Isaac s-a lăsat legat de tatăl său Avram și s-a pus pe altar, gata să fie jertfit. Și Iisus a fost ascultător până la moarte, să împlinească voia Tatălui. Apoi ne spune cuvântul Domnului că Isaac urcă pe muntele Moria, pe când Iisus a urcat dealul de la Golgota. Amândoi poartă lemn. Avram a pus în spinarea fiului său Isaac niște lemne. Iisus ducându-și crucea la Golgota. Amândoi, ne spune cuvântul Domnului, că au legătură cu a treia zi. După o călătorie de 3 zile, Avram și Isaac au ajuns la Moria. Tot așa, după 3 zile, Iisus Hristos a înviat din morți. Mai zic o dată, Iisus Hristos a înviat din morți și este viu în veci în vecilor. Apoi frumusețea este că amândoi, după jertfa aceasta minunată, în Biblie apare imediat mireasa. În capitolul 24 la Isaac apare Rebecca, apoi după învierea Domnului Iisus Hristos apare mireasa, biserica Domnului Iisus Hristos. Glorificat să fie Domnul. Și în încheiere, amândoi sunt legați de o promisiune. Unul să ducă sămânța promisă în continuare, iar celălalt să ne aducă nouă împăcarea cu Dumnezeu. Vă invit cu mult respect să ne ridicăm în picioare. Vă rog să avem un moment de reverență. Vă rog în numele Domnului să ne închidem cu toată adunarea ochii. Și gândul nostru și inima noastră în momentul acesta să fie acolo, pe dealul din Golgota, la jertfa cea mai prețuită, la jertfa cea mai glorioasă, la ceea ce a făcut Domnul Iisus Hristos pentru noi. Isaia îl vede într-o vedenie, într-o viziune și spune: era părăsit de oameni, obișnuit cu suferința,
Era așa de disprețuit că îți întorceai fața de la El și noi nu l-am băgat de seamă. Totuși, pedeapsa care nouă ne dă pace a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Prin jertfa de la Golgota. De ai nevoie de vindecare în această seară, te poate vindeca. Prin jertfa de la Golgota, de ești la răscruciul de drum cu viața ta, Iisus are soluție pentru viața ta. Prin jertfa de la Golgota, oriunde te-ai afla, Iisus în această seară te poate găsi, te poate înnoi, te poate forma, te poate mântui. Prin jertfa de la Golgota, Iisus te poate ierta. Prin jertfa de la Golgota, Iisus te poate mântui. Prin jertfa de la Golgota, Iisus te poate ridica din această stare în care ești. De ești adormit, mă rog ca Duhul Domnului să te trezească în această seară și din nou să strici: Ava, Tată, sunt aici! Te rog, îndură-te și de mine. Vă invit cu toți să intrăm în rugăciune. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze.